bine m-am în episodul ăsta. Distrug Battleground cu prietenul meu Alex. Spune ciao! Bună! De ce te ascunzi? Esther! Am găsit pe... Acolo, luați ăla de pe Pinterest, dați screenshot. Dar unde ești? 6-7? Unde ești? Ro alert. Măi, ai văzut că s-o dat ro alert? Da, mă, eu credeam că e 6. Direct mi-am luat tableta, dar știu că la 4. Direct mi-am luat tableta. Direct mi-am luat tableta și am zis, ce să... Mi bombo clat. Mi bombo clat. Detectiv Esther Stone, detectiv particul. Lasă-mă să-i fac ceva, să-i dau cu tomberonul în cap. Am ratat. Hai să facem așa. Șacalaca, șacalaca, am omorât. Unde te-ai dus? Doare. Stone detectiv particular. Este un detectiv particular. Scuze, eu și azi vorbim despre material. Este un detectiv particular. Am văzut toate episoadele de 80 de ori. Mai și nu merge să iau băncile și doar alea. Eu trebuie să găsesc... Că e joc, da? Trebuie să găsesc un toberon aproape de voi, pentru că e foarte greu să mergi cu el. Uite ce greu mergi. David, Alex, scuze. Lasă puțin ăla, să-i dau cu toberonul în cap campus. Ținta! Mă, tu-ți bagi joc de mine. Pe alta. Pe planeta Saturno, Saturnita. La vaca Saturno, Saturnita. Este detectiv particular. Cine vrea să vadă că rămâne asta pe două picioare? Eu vreau. Picioran. Abonați, Vino aici să vezi. abonații mei vor să vie, vor să vadă. Uite, hai că... Uite-te, de fapt îl arunc în spațiu, uitați-vă în sus acolo, în sus. Eu cred că e steaua aia de acolo. Ah, uite-l. Păi da, aia a fost că l-am aruncat în spațiu.
atenți. Preferatul meu e Explosive. Efectiv, drăguț. Boom. Da, Stone e pe... Pentru că e... În particular. Uitați-vă în sus. Uitați-vă în sus. Ok. Uitați-vă în sus, încolo. Încolo, în sus. Spirit. Dani mă cheamă, m-a încurcat cu alt nume, că avem în clasă alt copil cu nume Spiridon. Okay, Daniela, uite-te în sus. Mă uit, că de-aia țin cu zoom. De-aia țin cu zoom, mă uit foarte atentă. Uite-te în spatele tău, mai sus. Ok. Vino lângă mine, vino lângă mine. Daniela, vino lângă mine. Acum uite-te în sus. În sus, încolo, în ce parte mă uit eu. Și acum... Unde s-a dus? Păi, într-o steluță. Acum! Mega ultimă, așa! Stai că mi-au altceva. Haide, Daniel. Blade Master. Haide, Stai că mi-au altceva. Mi-au Blade Wow, zici că-s Roronoa Zoro. Dar doar cu o sabie. Atunci când s-a luptat cu Mihawk și a rămas doar cu o sabie. Cu sabia aia albă. Macasti neagră. Este și unul. Stai puțin. Că mă fac eu setul ninja care are o sabie. M-am pus eu. Dar unde e ăla? Monstrulețul ăla mic. E rămas în viață. De ce-i cheamă Dami? Porecla. Era Esther Stone, detectiv particular. Vrei să spuneți de ce sunt așa săracă? Mama, eu am rugat-o pe mama într-o zi să-mi iei Robux și că am la Carrefour și a zis Daniela, mă, nu băgăm niciodată! Mă, nu băgăm niciodată! Bani pe Roblox! Nu băgăm nimica pe Roblox. Și am zis să-mi iei și ceva de pe Toca Boca. Și au zis, nu are ea niciodată! Visezi! De cum am urcat cu numele ăla, Daniela. Daniela. Eram. Niciodată, mă! Tu visezi că niciodată? Mă gândește că de ziua mea primești ceva. Karma! Karma. Prinse ca o lică, atmo. Am făcut! Toporiș. Tu vei toporișașca. Deadly Ninja. Vreau Deadly Ninja. Vrei să te pun cu asta care are toporișcă? Da, că e prea faină. Asta costă Robux. Mă, tu-ți bagi. Ai de orice skin românesc.
am nevoie de doar 20 de Robux. De ce? Ca să-mi fac un skin. Efectiv, eu îmi pun doar pantalon foarte, foarte scurt, bluză lungă, o față chiar foarte, foarte faină, niște nu cred. Maxim 5. Cred că maxim 5 aia pe care o vreau. No, serios! Știi ce nu-mi doream eu la Roblox? Ce? Să se facă update-ul ăsta de să ai fața animată. No, niciodată! Dacă n-aveam fața aia animată, skin-ul ăsta e atât de fain. Dacă vreau știți? Da. Spiriton, te las să mă omori. Mă cheamă Daniela. De ce mă încurci? Da. Te încurcă. Arăți ca Are la fel și deci au venit efectiv când eram noi toată clasa și cea mai rea. Și eu când au venit pe ea și o părăsc la doamna, ea efectiv nu și roagă pe toți, zice că le dă Robux când prima pauză, le dă Robux și are încredere în ea. Nu-i așa? poate, nu? Da, ne face bă. Nu-mi place de ea. Și-a zis că eu niciodată nu o să devin doctor. Să vezi în ziua aia când a zis că e foarte deșteaptă. Da. Da, chiar că, Daniela, hai omoară-mă. Te las. 向かってこい Scuze. Nimic. Nu fac video. Ce-am făcut? Că-i tot roșu. Mai strigat? Nu știu. Haide, omoară-mă. Sweetie! Au. Aia era faină. Spune că eu sunt Zian, da? Da. Hai că avem doi răutăți clasei. Da. Zian. Zian este un coleg foarte enervant care se enervează cu noi de de viață. Dar nu-i ca Spiridon, efectiv să facă chestii de astea, că e fată, normal că face chestii de astea. Daniela, Da. omoară-mă. Nu știu cum. Dar eu sunt Zian. Gândește-te la 13, mai am câteva minute, mai am vreo 2 minute și trebuie să închid video. Că atât am voie, pe bune. Dacă vrei ți-l trimit. Bine, hai omoară-mă repede. Și după, puțin că vreau să Cu alte, nu și cu alte. vreau să-ți dau sweet. Lasă-mi puțin să-ți dau sweet. Cu Alex. Ce bă, Alex? Hai omoară-mă. Oh, stai că mai am doar un minut. 向かってこい Hai că-mi dau eu singur respawn. Nu. Yes, nu. Cu colegii. Și dacă vreți să dați episodul, să dați un mare subscribe. Blană. Vă recomand acest. Și